Compania Richipal se află în orașul Chișinău, pe strada Pădurii 13. Vă arătăm 3 direcții cunoscute pentru ca să ne găsiți mai ușor. Dacă veniți dinspre porțile orașului, treceți pe lângă grădina botanică și mergeți 1,4 km fără să cotiți până ajungeți la benzinărie Petrom. Apoi cotiți la dreapta și peste 300 de metri veți vedea pe stânga compania noastră. Dacă veniți dinspre șoseaua Muncești, după parcul de troleibuze numărul 2, cotiți pe dreapta lângă benzinăria Lukoil. Mergeți doar pe această stradă fără a coti 700 de metri și când vedeți benzinărie Petrom, traversați drumul. Lăsați benzinăria pe stânga dumneavoastră și mergeți înainte încă 300 de metri. Iar dacă veniți dinspre strada Uzinelor, de la benzinăria Rompetrol, mergeți pe strada Lunca Bâcului fără să cotiți aproximativ 2,6 km. Treceți primul pod, apoi al doilea pod și veți ajunge la fel la benzinăria Petrom. De la ea cotiți pe stânga și în 300 de metri veți vedea panoul pe care scrie Richipal. Înaintați încă 20 de metri și pe stânga veți vedea oficiul vânzări. Vă așteptăm cu drag! Richipal, cel mai competent producător de paleți și containere din lemn în Republica Moldova.